Bună ziua, lei mei frumoși! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre provocarea și surpriza lunii august pentru voi, toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în semnul leului. Vom scoate întâi provocarea, bineînțeles, și apoi vom trece la surpriză cu un alt set de cărți. Începem! Vom lăsa să iasă singură această carte de provocare și să vedem pentru lei mei frumoși care este provocarea lunii august, dragii mei. Ok. Eremitul. Ești provocat să fii înțelept, să fii calculat, îmi vine să spune. Eremitul reprezintă zodia fecioară, care zodia fecioară ne vorbește despre atenția la detalii. Să fii foarte atent la toate detaliile din jurul tău, pentru că tu, probabil că unii dintre voi sunteți provocați să găsiți o soluție la o problemă la care vă chinuiți de mult timp să îi găsiți acea soluție și nu reușiți. Este momentul să vă retrageți cumva în intimitatea voastră interioară, să meditați foarte bine asupra acelei probleme, dar să căutați înăuntrul înțelepciunii voastre acea soluție. Nu este vorba de mă duc, mă pun așa și mă culc, mă consult cu perna, să zicem, și a doua zi poate găsesc o soluție. Nu, este vorba de a-ți lua timpul necesar. Eremitul nu grăbește nimic pentru că el are nevoie de... este o energie matură, înțeleaptă și pentru a găsi o soluție avem nevoie de înțelepciune. Înțelepciune înseamnă, cum am spus, fii atent la toate detaliile acelei probleme cu care te confrunți, ca să poți să iei decizia, acea decizie înțeleaptă, să găsești acea soluție înțeleaptă pentru toată lumea. Dar pentru asta ești provocat să stai în liniște, ești provocat să stai singur o perioadă, nu neapărat să pleci de acasă, nu vorbim despre asta. Să te izolezi tu într-un loc din casa ta în care doar în acel loc să te conectezi cu adevărata ta problemă pe care o ai, ca să vezi cum la un moment dat se va aprinde lampa, îmi vine să zic, pentru că eremitul are o lampă în mână. El singur găsește soluție la problemele cu care se confruntă. Poate ia mai mult timp, de-aia are și nevoie de izolare, dar nu e niciun fel de problemă. Izolează-te, pentru că vei găsi soluția. Hai să vedem ce cărți de ajutor avem. 6 de cupe. Da, din trecut este... Aici e vorba despre un eveniment din trecut, are legătură cu partenerul de viață, probabil, pentru unii dintre voi. O luăm pe asta care stă aici agățată. 5 de spade. Și mai vreau o carte. Rege de monede, da. Aici este vorba... Mulți dintre lei ce n-au, ia uite, marele preot la capătul cărților. Aici o problemă de căsnicie, într-o căsnicie aș spune, da, sau într-o relație de lungă durată, care s-a confruntat în trecut cu foarte multe certuri, scandaluri, nu știu, poate de ce nu lupte de putere, atenție, ar putea să fie leul, este o energie foarte puternică. Și aici avem o energie de pământ, nu știu dacă ai de-a face cu o fecioară sau un taur, un capricorn, care, indiferent de fixația, da, dacă ai de-a face cu un taur, avem o problemă de două semne fixe, fiecare cu fixurile lui. Dacă ai de-a face cu o altă zodie de pământ, capricorn sau fecioară, nu are importanță, din nou vorbim pe fixisme, pentru că fecioara, fixismul este perfecțiunea, iar pentru capricorn, fixismul este, hai să spunem, nu știu, corectitudinea, dacă vrei, da? Toate trei zodiile de pământ au în comun aceste fixații pe corectitudine, pe construcție, pe adevăr, pe detalii, pe perfecțiune și așa mai departe. Indiferent dacă ai de-a face cu o zodie de pământ sau nu, ideea este aici că se vede că relația voastră are de ceva vreme
De cel puțin 6 luni de zile, parcă nu se așează liniștea în relația voastră. Și este un moment de decizie, e ca și cum nu mai putem să o ținem așa. E moment de căutarea unei soluții înțelepte. Ești provocat să cauți o soluție înțeleaptă la problemele pe care le ai sau problema pe care o ai în relația ta sau în legătură cu partenerul de viață. Ce te poate ajuta prima carte este 6 de cupe. Trecutul, conexiunea dintre voi, aici avem conexiuni profunde. Mulți dintre ei probabil că sunt într-o relație cu o legătură foarte profundă la nivel emoțional cu partenerul de viață. Caută în acel trecut toate clipele frumoase, să zicem așa, pe care le-ați trăit împreună și meditează-le. Când și unde a început războiul dintre voi? Pentru că acest război, eu aș spune că are rezolvare dacă, bineînțeles, aici vorbim despre implicarea celor doi într-un mod matur. Dorința celor doi de a construi sau a reconstrui această relație în ciuda războiului care s-a iscat acum ceva vreme. Țin să precizez, dacă vreți, că probabil cea mai mare problemă a acestei legături dintre tine și partenerul de viață sau cea mai mare problemă căreia nu i-ați găsit această soluție până acum are legătură, dragii mei, cu ceva cu care fiecare dintre voi aveți un fix. Ori unii dintre voi aveți așa o dogmă în capul vostru, băi, dacă m-am măritat sau dacă m-am însurat, indiferent ce se întâmplă în relația mea, eu aici rămân sau lupt, frate, lupt, eu lupt așa cu dinții, nu contează, pentru că noi ne-am luat din iubire, da? Deci e un fixez pentru care vă luptați. Alții dintre voi poate sunteți cu foarte mari diferențe de, nu știu, lumea asta spirituală. Poate unul a crescut mai mult, celălalt a rămas așa în zona lui de confort, n-a făcut nimic. Pentru alții dintre voi poate fi religia o problemă, pentru alții dintre voi poate fi dogma din familie, moștenirea de familie, semeni cu mama, semeni cu tata, nu știu. Aici se spun multe lucruri la adresa, multe lucruri fixiste. Da? Și de aia se cere o perioadă de izolare în care tu să începi să observi, băi, care e fixul meu? Hai să încep cu mine, că întotdeauna trebuie să ne uităm la noi, pentru că dacă nu proiectăm, celălalt ne oglindește pe noi. Și eremitul are și el fixurile lui, după cum am zis mai devreme. Într-o căsnicie sau într-o relație de lungă durată, niciodată nu vom vedea gunoiul din ochiul nostru, ci întotdeauna vom proiecta în celălalt. Celălalt este oglinda noastră care pur și simplu ne arată, băi, tu îi spui lui ăla că e fixist, da? Lui ăsta la altul de lângă tine îi spui că e fixist și că are, nu știu, că e ca maică și ca taică-su, dar tu pe tine nu te vezi. Și el probabil că așa ai momente de sclipire câteodată când îți spune, dacă nu îți spune, tu simți, percepi. Că băi, parcă zici că la el le văd, dar la mine nu. Da? Fixurile mele nu le văd la mine. Și aici este vorba despre asta. Dacă suntem oameni maturi, da? Ești provocat să fii matur, să iei să-ți iei o perioadă de meditație, să meditezi asupra ta,
ca să poți să găsești soluția aia, pentru că luptele dintre voi au legătură cu fixismele, mie vine să spun. Eu aici nu văd niciun alt indiciu care să-mi spună, vezi, Doamne, că s-a întâmplat nu știu ce triunghiuri prin viața voastră, nu. Care-s fixismele? Poate unii dintre voi aveți fixisme cu banii, nu știu, vreți averi și n-ai cu cine, domne, că al tău nu trage la fel ca tine să facă avere, da? Deci aici, atenție, da? Sunt multe lucruri care ar putea fi puse în context, dar ideea este alta. Fiecare dintre voi știți cu ce vă luptați, da? Punct. Și fiecare dintre voi știți care sunt fixurile voastre, punct. Când veți alege să nu vă mai dați cap în cap și să vă luptați în orgolii și în fixisme, relația voastră va deveni una reală și autentică, dacă vreți. Pentru că aici există iubire, există o conexiune foarte puternică. Puteți să reaprindeți acea conexiune. Tu nu trebuie să te izolezi ca să iei o decizie, trebuie să te izolezi ca să găsești soluția înțeleaptă a reluării acestei conexiuni. Ducându-te în trecut să vezi când, Doamne iartă-mă, am început să ne batem ca chiorii cap în cap așa în fixisme. Și să renunțăm la armele astea. Cinciul de spade este atât o carte de lupte cât și o carte a renunțării la lupte. Tu alegi, fii înțelept, deci eu nu pot să spun altceva. Fiecare face cum crede, dar ce ne spun aceste cărți de fapt este să te uiți cumva în oglindă, în ochii celuilalt, să vezi că nu numai el are bube în cap și tu ai. Despre asta e vorba. Îmi pare rău, puteți să mă jurați cât vreți voi. Aici nu facem tarot de, nu știu, de cai vers pe pereți, aici facem tarot, numiți-l psihologic dacă vreți, da? Ca să încercăm să ajutăm lumea să se trezească din somn, nu cel de moarte, fixisme, da? Ok, trecem mai departe. Hai să vedem surpriza, că poate îți place mai mult surpriza. Împărăteasa. Surpriza este una foarte plăcută. Ar putea să ne vorbească despre o veste bună în care să, dacă îți dorești un copil, este o perioadă foarte fertilă. Mare grijă dacă nu vrei copii, da? În această perioadă. Surpriza poate veni pe plan că se mărește familia, vei rămâne însărcinată sau nașterea unui copil, de ce nu? Poate tu auzi de cineva care este însărcinată sau rămâne sau naște în această perioadă. Putem să vorbim despre o abundență, poate unii dintre voi, surpriză, nu știu, uite așa, îți câștigi la loto, ce știu eu, du-te și cumpără un bilet, de exemplu. Cu toate că împărăteasa nu vine cu surprize de genul ăsta, dar na, niciodată nu se știe. Vorbim despre abundență. Surpriza poate veni din nou pe parte de generozitate, pentru că împărăteasa o reprezintă pe Venus și Venus reprezintă partea noastră feminină, partea noastră care are grijă de ceilalți, partea noastră care îi alimentează pe ceilalți. Da? Ori tu te vei simți mult mai nutrit sau alimentat, că nu știu dacă exact corect în românește nutrit, te vei simți mult mai alimentat de ceilalți, ori tu vei fi cel care vei încerca să alimentezi în jurul tău tot ce este viu, da? Să învii într-un fel sau altul tot ceea ce te înconjoară. Depinde fiecare în ce... Dacă este în conexiune cu această energie a împărătesei sau dacă această energie a împărătesei vine din exterior. Da? Hai să vedem ce cărți mai avem aici. 10 de spade. Cavaler de bâte. Pași de cupe. Și regina de monede. Aș spune că surpriza vine. Pentru unii dintre voi vine surpriza pe parte de însărcinare, dragii mei. Poate unii dintre voi ați suferit o
pierderea unei sarcini în ultima perioadă, nu știu, poate ați avut avorturi, da? Și aici vorbim despre surpriză, vei rămâne din nou însărcinată și de data asta vei reuși să devii mamă, da? În ciuda faptului că poate ai avut multe pierderi, aici vorbim despre când vei afla că ești din nou însărcinată, încearcă să nu fii prăpăstios, să te duci în trecut și să zici, aoleu, oare eu putea să duc sarcina asta la capăt, ci pur și simplu încearcă să te comporți tu cu tine, da? Ca și cum niciodată n-ai pierdut o sarcină, da? Bucură-te ca un copil de noua viață care crește în tine. Despre asta este vorba aici. Pentru că vei reuși să devii mamă și să ții copilul în brațe, da? Mi se ridică părul pe mine, nu știu pentru cine este acest mesaj. Dragele mele, încercați să faceți abstracție. Știu că e ușor de zis, greu de făcut. Dacă ai trecut prin pierderi a unui copil sau a altor sarcini, dar încearcă să rămâi în energia bucuriei copilărești, să zicem așa, în care să-ți spui ție și copilului seminței care s-a plantat în tine, să-i spui din prima clipă, abia aștept să te văd cum crești în burtica mea și apoi să te țin în brațe. Ar trebui să fie un fel de mantră, îmi vine să spun, pentru voi, cele care ați trecut prin aceste pierderi ale altor bebeluși. Da? Pentru că de data asta veți reuși. Foarte frumos. Pentru alte cazuri în care nu vorbim aici despre sarcină și vorbim despre acea abundență, de exemplu, sau faptul că tu vei deveni mai un aliment pentru ceilalți sau surpriză, cineva care probabil te-a dezamăgit sau dacă tu până acum ai fost așa mai dezamăgitor, nu i-ai prea alimentat pe ceilalți, acum în această perioadă vedem cum există energia alimentării pe toate planurile, da? Avem planul emoțional, avem planul creativ sau al creației și avem planul material sau palpabil, dacă vrei, da? Deci aici vorbim despre materializarea acestui sentiment sau acestei dorințe de a te alimenta, a-ți alimenta tot ce există viu în jurul tău, indiferent că vorbim despre partenerul de viață, copii, casa ta, nu știu. Vorbim despre toate planurile și se vor materializa, da? Deci, surpriza este că tu te vei simți cumva împlinit, îmi vine să spun, pe toate planurile, indiferent de ultima perioadă care probabil a fost destul de urâtă, să o numim așa. Da. Îmi vine să spun că în afară de faptul că trebuie să fii mai, nu știu, un aliment pentru ceilalți și inclusiv pentru tine, sau dacă ți vine din exterior încearcă să nu fie așa prăpăstios, să zice, da, acum vine fericirea în viața mea sau acum vine nu știu cine să-mi ofere, să fie generos și așa mai departe. Nu contează. Tu acceptă acest aliment, da? Acceptă-l și bucură-te și comportă-te, îmi vine să spun, ca un copil jucăuș. Participă și tu la această nouă, nu știu cum să o numesc, nutriție, îmi vine să spun, dar numai asta îmi vine în cap. Participă și tu. Privește care este realitatea ta în momentul de față și dacă tu primești cu generozitate, bucură-te ca un copil de tot ceea ce primești. Nu mai fi așa, nu-mi convine sau nu știu, da? Renunță la energiile astea de dezamăgire profundă. Nu știu de ce ești așa dezamăgit
Sau poate aici crezi tu că este un eșec sau poate că o să fie un eșec, o să țină 3 secunde fericirea asta și după aia se desumflă totul. Nu, aici e cumva în capul tău. Da? Tu pur și simplu acceptă ce vine către tine sau fă ce trebuie să faci. Pentru că poate surpriza nu neapărat e pentru tine, poate tu ar trebui să fii cel care alimentează sau, da? Alimentează o relație, o familie și se bucură ca un copil de acest aliment. De a fi un aliment, pardon. Da, despre asta e vorba. Dragii mei, interesant, aș spune, nu mai am altceva. O pup, ne vedem data viitoare. Ciao!